În episodul 6 din Romontania. Un câine se ușurează, ne croim drum printre copaci, vine ceața peste noi. Romontania, episodul 6. Suntem în județul Caraseverin, la Crivaia, pe lângă Văliuc, lângă lacul Gozna. Pentru astăzi vrem să facem o urcare nici prea grea, nici prea ușoară. Ne aflăm la 700 de metri, vrem să urcăm până la 1450 de metri la vârful Piatra Gozna. Pentru că traseele nu sunt foarte bine marcate, nu știu exact ce traseu urmăm, dar știu cu siguranță că trebuie să mergem prin pădure tot înainte la deal. Se pare că avem al doilea episod de Romontania în care suntem însoțiți de un câine pe traseu. De data asta îl cheamă Vali, de la Văliuc, și e un câine foarte vesel, care își marchează teritoriul și se plimbă pe lângă noi. Bun, am mers vreo o oră și un pic prin pădure și când zic prin pădure, chiar vorbesc serios, am mers prin pădure, efectiv, am pierdut traseul la un moment dat. Tibii din viitor de pe coborâre. Dacă faceți vreodată traseul ăsta, ar fi bine să nu ratați marcajul ăla de acolo, care spune clar că traseul cu punct albastru e în partea stângă, noi am mers de fapt în partea dreaptă. Am tăiat-o prin pădure, apoi, bine, am fost însoțiți de un câine, altfel n-am avut curaj și acum o să continuăm pe traseul albastru, mai avem de urcat vreo 500 de metri în vertical și vom ajunge pe vârful Piatra Gozna. Și după aia a zis, e vina avocaților. Bună!
Mai avem vreo 150 de metri de urcat. Cred că asta înseamnă cam încă vreo oră de mers. Am ajuns la pârtea de teleschi. Nu știu dacă peisajul o să mai fie așa de fain. Sper că da. Probabil că nu. În rest, ce să mai zic? Am mâncat Eugenii. Apoi am mâncat încă Eugenie. Câinele a mâncat Eugenie. Absolut de nicăieri, zici că am fi la munte, ne-a învăluit o ceață densă. Și cum te simți în Romontania 6? Aș putea spune că sunt cu capul în nări. Dar am ajuns la vârful Piatra Cozna, 1450 de metri. Vedem și vârful Seminic în zare. La vare vedem pârtea de Telescaun, Văliuc, lacul Gozna și Criveia, de unde am plecat mai devreme. Eu zic că peisajul pe care îl avem acum în jurul nostru a făcut să merite așteptarea. Partea prin pădure a fost reușită, măcar îl avem prieten pe noul membru Romontania, Vali, câinele care cu siguranță dacă ar vedea un urs ar fi primul care ar lua-o la fugă. Cam atât pentru Romontania 6, până data viitoare, la revedere!